Tipuri de copii. Copilul obsedat care nu poate să-și ia ochii de la telefon. Mama, stau și eu un pic așa pe telefon, frate. Și un pic. Bine, hai că nu stau mult. Peste 2 ani. Hai, mamă, lasă-mă un pic, că n-am apucat. Am o treabă importantă. Te rog, mai lasă-mă puțin, mai sau puțin. Îți promit. După 50 de ani. Ce mă mănâncă barba. Mami, gata, am terminat telefonul. Mami? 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 Mama lui este, să spunem, la mormântare. Copilul care nu-l interesează de ce ia mama și îl interesează doar de ce vrea el să-și ia. Telefon, mi-a luat mami telefon. Cui pasă? Cui pasă? Cui pasă? Eu vreau să stau la televizor. Hai să-mi iau telecomanda și hai să schimbăm program. De ce nu se aprinde? Stai, n-am telecomanda în mână. Copilul care trăiește pe vremurile vechi. Noul iPhone. Și iPhone-ul. Pe vremea bunicilor mei, aproape că găseai telefon fix. Ce iPhone? Jocuri? Ce asta, mă, pe vremea bunicului meu nu exista decât jocuri vați ascunsele. Hai că plec afară cu fotbal. Hai, că am plecat. Eu. Cred că mai trebuie să filmez un video pe YouTube. Alo? Alo? Trebuie să fac un video pe YouTube, că nu prea fac des. Cui pasă? Eu am plecat să stres, dar diseară promit că fac video. Da, am stat mult pe telefon. Hai că mi-o minge și am plecat. Copilul cu tehnologia. Wow, noul iPhone! Am iPhone 11, wow! Wow! Interesant! Da, eu zic că e o idee bună. Hai să mă joc niște Blockcraft. Deși nu prea e o mare chestie, dar hai să joc. Cel care nu știe nimic de tehnologie. iPhone 11. What? Ce? Ce e asta? Un număr de telefon? Și ce-i sunetul ăsta? Eu tot nu înțeleg ce ar trebui să fie asta. Mame, ce e chestia asta? Ok. Bun. WhatsApp? Instalat Among Us? Ce Among Us? Bogatul. Mamă! Nu, ce-ți mai putea să cumpăr? Mamă, ce tare, frate, ce să mai cumpăr? Oferta de 500.000 de euro. Dar e ieftină. Ce, 500.000 de euro, dar la 1.000.000 de euro cât am eu? Haide. Săracul.
Ok. Da, ce, mă? Nu cumpăr. Nu cumpăr, mă, nimic, că nu știu. Mi-am făcut telefonul mami cadou. Nu, mă, nu am cum să plătesc, mă, că eu am avea 5 lei în portofel. Nu merită, că e super scump. Nu cred că niciun om nu are atâția bani să dea pe Five Nights at Freddy. YouTuberul. Super, și bine m-am găsit la un episod de astăzi. Nu voi face nimic. Glumesc, voi juca Among Us, așa că nu uitați să apăsați butonul de like. Ok, guys, serios acum, chiar o să mai joc un nou joc care, din câte văd, Among Us. Știu că jocul ăsta e super popular. Deci, nu știu, sper să strâng și eu câteva like-uri măcar la joc. Ok. Și vă rog frumos, abonați-vă. Dacă vă uitați la video gen, bine, teoretic, pot să strâng mai multe vizualizări decât abonați. Dar în fine, ok. Hai să continuăm cu videoul. Tocilarul. Ce mă, dar weekendul ăsta stupid și doamna nici nu ne-a dat. Ce nu ne-a dat teme? N-am ce să fac. Dar o să rog pe mami să fac câteva examene la matematică. Bine, știu că am dat mai 3.000 ieri, dar hai că o să fac 6.000. Mamă, mai faci 6.000 de teste? Da, la matematică. Repetentul. Deci, Doamne, mersi, Dumnezeule, că nu cred. Să-mi fac teme. Cui pasă? Asta. Hai să uit pe telefon pe canalul Teodor Aris Mociu. Sunt sigur că am mai postat un nou videoclip super șmecher. Cam atât pentru azi, deci dacă v-a plăcut, nu uitați să dați de like. Da, mai face un episod de Among Us și vă promit că data viitoare am să fac Among Us. Ok? Bine, dacă nu o să mă dea impostor, să nu-mi dați hate, vă rog. Că pe mine abia mă dă impostor. Deci, da. Nu uitați că de multe ori o să dau probabil din zi la joc, apoi să-l instalez din nou pentru că oamenii mă dau afară.